Salut și bine v-am regăsit la un nou episodul 2 din seria The Forest. Vom continua după cum am lăsat data trecută, exact aici. Bine, mi-a dat acolo un ăla și am revenit înapoi. Așa, și haideți să luptăm acest iact. Asta o să le citim într-un episod special, gen toate chestiile astea o să le citim într-un episod special. Ok, asta e cu Timmy, nu? A, bă, nu e cu Timmy, dar e ceva băiețel. Și o casetă. Eu sunt multe chestii de luat aici, vai. Pe asta știu cu picioarele, e rău, asta ești nebun. Tot am prea multe battle-uri din astea și tot fac ca disperat, tot fac. Bă, nu înțeleg ce ar putea să fie aici. Gen, care e faza cu astea, în primul rând? Pentru că asta e că mai este ceva. Ursulețul de acolo. Deci, tot văd chestiile astea care nu înțeleg, gen, ce naiba. În fine. Nu, mi se pare că sunt niște oase, dar de ce-s verzi, bro? Ar trebui să fie cu sânge. În fine. Aici sunt multe chestii de colectat și... mersi că le găsesc. Acum mi-am dat seama că, de fapt, sunt foarte prost și e foarte greșit ce zic eu. Pentru că... flare cannon-ii, gen... stai un pic să găsesc mapa. Cave map. În fine, asta e un cave map, dar nu contează. Undeva mai spre nord. O să vă pun acum o hartă unde e flare cannon imediat. Cam acum. Așa, pentru că nu am harta completă și o să vă pun. Hai să nu mai uităm dacă mai este ceva pe aici, ca să știu. Da. Ce-și putea să fac cu atâta sfoară? Că am prea multă sfoară și parcă aș face ceva cu ea. Rock bag. Ce e ăla, mă? Porc mistreț? O să facem un worm suit de ăla. Ăla e greu de făcut. Snowshoes. Hai să vedem, mă, ce e snowshoes asta? 1, 2, 3, 4, 5. Ia uite, zici. Și cred că cu asta poți să mergi. O să vreau să găsesc și... gen aia unde se pun toate tape-urile astea. Uite, și am colectat și am făcut. V-am promis că o să găsim... o să ne vedem aici. Că mai este ceva aici. Nu știu în ce episod, dar nu mă duc astăzi la flare gun. Pentru că e destul de departe. După cum ați văzut și pe mapă, e destul de departe. Da, o să mai colectăm o parte din Flintlock, undeva de acolo, de mai în spate, de pe insula de mai acolo. Și până atunci colectăm și o să ne facem o bază. Unde, pentru că efectiv n-am nicio casă, efectiv gen... Mă dură la patine de casă, gen... În continuu pe fugă am fost, n-am stat o secundă. Și aș vrea să vă întreb, ok, să scrieți și mie acolo în comentarii dacă vă place și dacă ați fi în situația asta, v-ați descurcat, da sau nu? Să vă pun acolo o întrebare în comentarii și vă răspundeți. Uite, tu găsești casete. Uite, vezi actul frumos. Tu găsești casete, dar nu știu, e un bug, gen... Se face așa, nu știu care fază. Apeși pe unul de mai multe ori și se face așa. Acum îmi voi găsi mă duc până la Flintlock, cum se numește. Să mă mai pun o poză acum. Așa. Și după ce se colectează părțile, îl craftăm și da. Doar că na. Încă nu le-am colectat pe toate pentru că sunt destul de multe. Și mă enervează când jocul ăsta este doar o armă, gen doar un singur pistol.
Ceea ce mi se pare așa un pic, pentru că în 2014, în 2018 erau destul de multe arme. قذائف 22 جدا 17 يوليو 17 5 2013 الله اكبر الله اكبر الله اكبر Gen în viața reală, știi? Și puteau să pună și ei mai multe. Nu pot să mă urc, bine. O să mănânc ceva pentru că mi-era un pic foame. Nu știu ce să vă mai spun. O să mai iasă și alte episoade. Momentan o să încerc să postez un pic mai mult cu The Forest. O să fac vreo 10 episoade continue, gen The Forest, după aia să mai fac și cu altceva. Cred că o să facem un episod de Rocket League. Cred că următorul după ăsta. S-ar putea să fac un episod de Rocket League. Nu știu, eu vreau să cresc pentru... Nu știu, vreau să cresc așa, ca să... Că îmi place să cresc, efectiv. Să văd numere. Na, nu știu. Când am văzut, mi-a făcut un cont de care nu pot să vă spun. 30 de follower, nu, ba nu. 30 de follower doar pentru că mi-am postat un videoclip de unboxing cu niște petarde. Gen, nu mi se pare așa excitement, adică nu mi se pare corect, pentru că nu prea am lucrat la chestia aia. Și acum nici asta nu mi se pare corect, că mi s-a dus, uite până unde sunt valizele. Eu ce să fac? Mă duc după ele înapoi și le scot cumva. Dacă le pot scoate, asta e. Hai că le pot. Le pot, dar o să mă chinui pentru aceste valize. Întoarce-te-mă odată. Ieși. Hai, te rog. Na, uite, poftim la ei. Nu-mi place să mă joc. Dar nu am ce să fac, pentru că e pentru mine. Asta le fac pentru mine aici. Asta e, efectiv, mă ajută pe mine. Nu vine să cred, bro. Hai, da, tu. Așa mi-aș băga acum. Le dau o stea, un review. Review de o stea. Uite că ai una mai aproape pe aici. Ha, mă, deschide-te. Să mor tu. Ce nesimțiți ăștia. Mă pune să mă duc. Ok, o să dau un pic pe speed up ca să nu vă plictisesc aici. Și, nu știu, nu o să mai vorbesc un pic, așa că, ca să nu vă țin mai mult aici. Revin. Hai că am și revenit. Ok, după această mare confruntare cu aceste nesimțite porci de valize nesimțite care trag palmă, așa, frumos. Bă, așa mă enervează. Uite, na, poftim. Ce e asta? Broi. Doamne. E enervant la unele faze. Am zis că merem pe... Nu știu exact dacă sunt chiar zone de clinice în jocul ăsta. Sau gen... Oare ce se întâmplă dacă te tot duci într-un... În larg, gen. O să facem asta pe un episod chiar special. Deci o să fie mai multe... O să fie, v-am zis, 50 de episoade, dar o să fie undeva la 60. Mai bine zis. Pentru că, na, mai facem chestii speciale. Na, v-am zis. O să citim toate chestiile alea într-un episod. O să prezentăm tot inventarul într-un episod. O să fie scurt episoadele astea. Sau de exemplu ăsta, o să mergem până la capătul hărții într-un episod și tot așa. Nu știu, mă mai gândesc ce să mai facem. De exemplu, uite, în episod am putea să facem să ne urcăm acolo până sus pe munte.
Am reușit odată când eram pe PS4. Acum, bă, dar ești că nu înaintezi, ești nebun. Zici că de mă duc. Aici, dacă știu, parcă este un cave în loc de ăla. Mai încolo parcă era ăla cu bombița. În fine, când o să avem pistolul o să fie crazy. Bă! Bă! Nu! Nu e de bine. Nu e bună, nu e bună, nu e bună. Nu, nu, nu. Nu, nu, nu. Oh, nu, oh, nu, oh, nu. Oh, nu, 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 nu. Nu vreau asta. Te rog, nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Nu, nu. Nu vreau să mor. Poți să intru? Nu pot să intru în inventar. Nu, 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 nu. Te rog. Bă, vă mulțumesc că v-ați uitat. Vă mulțumesc foarte mult. Dați și voi acolo un like și un subscribe pentru că mi s-au pierdut filmările. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!